este Mircea Eremia, fratele Alinei Eremia. Se pare că familia lor este una plină de talente. Pe lângă faptul că sunt foarte frumoși, Alina și Mircea au și voci impresionante. Alina a gustat din celebritate încă de la o vârstă foarte fragedă, iar acum vrea să-l facă celebru și pe fratele ei. Vrei să-i calci pe urme? Bineînțeles, dar consider că fiecare are drumul lui și pot spune că mi l-a pietruit bine. Este mai puțin în spate, mai vin față, nu știu ce. Ia, dă puțin mai tare. Dă mai tare! Cei doi pregătesc un proiect de zile mari. Povestea clipului, el este un tip care provine nu dintr-o familie foarte, foarte bogată, adică nu are o situație materială foarte bună, în schimb are o relație cu o fată înstărită și cumva dorește să o cucerească, dar nu are posibilități materiale și atunci apelează... Nu da tot din casă. Bine, gata. Ai dreptate. Și atunci apelez la alte metode pe care nu le recomand nimănui. Și o să vedeți despre ce este vorba. În mare este o poveste de dragoste. Și au pregătit un clip special la care a muncit o armată de oameni. Avem aici în spate o echipă extraordinar de mare. Am lucrat extraordinar de bine cu toată lumea și mă bucur foarte mult că Mircea a picat pe mâinile lor și mă bucur că m-a implicat și pe mine în acest proiect. Și le și mulțumesc. Deci o să iasă un rezultat foarte, foarte bun. Eu abia aștept, cred că am mai mari emoții decât el. Acum par de nedespărțit. Dar oare cum se înțelegeau în copilărie? Eram ca șoarecele și pisica. Puțin spus ca șoarecele și pisica. Dar s-a schimbat totul în bine și suntem foarte fericiți de această schimbare. Am făcut un fel de wrestling când eram mici, dar... Emoții mari au avut și părinții lor, care n-au lipsit de pe platourile de filmare. Au avut mereu grijă să ne îndrepte către oameni buni.